Dă-i-mă acolo ca lumea. Așa, mă, așa. Așa. Hai, Dumitru, bagă mare! Dă-te buric, de buric! Ia. Așa, așa! Rupe-te acum! Mai dai-te așa, de buric, așa! Hai, ia! Așa! Așa, ia auzi, ia auzi. Așa, băi! Da, aha. Așa, mă, așa, ia uite-l, mă. Așa, mă! Dă-i, dă-i, dă-i. Dă-mi băietul, Bagă, mă, bagă acolo. Hai, mă, dă-i, ia uite, ți-am dat și țigare și nu mai dansezi acum. Hai, bă, bă, joacă, lasă-l, bă, hai, băi! Băi! Hai aici pe scenă, bă. Ia-ți dă-ți data la faruri aici! Așa! Dă-i din buric, bă. Hai, mă, dă-i din buric ca lumea, bă. Am de buric, așa, rupe-te! Rupe-te, mă! Hai, mă, dansează, bă. Asta! Așa, iau, așa. Buricul în două! Mișcă-te, mă, din șolduri ceva! Hai, mă, mișcă-te, bă. Hai, ia, dă-i. Hai. Hai, mă, dansează. Lasă-mă și zile! Lasă-l, mă, să danseze, bă. Hai, bă, ia, dansează, bă. Hai! Hai, dă-mi buric. Dă-mi buric, dă-te mai așa, mai așa! Ia uzi. Așa, acolo! Haide! Ia uite! Rupe buricul în două! Buricul! Ia! Așa, mă. Opa, da. Așa, mă, oh. Hai, bă, rupe-te, bă. Rupe șoldurile! Rupe șolduri! Așa, așa! Așa, bravo. Opa. Dacă faci spre mașină, rupe șoldurile! Așa! Totul mult! Așa, opa. Da, Rupe da. buricul ăla, așa, dă-mi buric! Dă-mă din buric, băi. Așa, așa! Zi, bă. Hai, bă, dansează ca lumea. Așa, Dă-i din buric. Așa, o descalță-te, băi. Acum merge ca lumea, dă-i. Acum dă din buric! Așa, din buric. Rupe buricul în două! Așa, așa! Așa! Hai, mă, care e mai tare? Ia dă-i. Hai, mă, ia! Haide, rupe! Ia, mă, dă-i, mă. Păzea! Rupe-te, mă, acolo.